prefăcut. Și dacă tot nimic nu e ce pare, ce mai rămâne totuși de făcut? În lumea asta tot ce-i bun dispare. Trăim în fals, trăim în prefăcut. Până și tu care ai crezut în bine, căci te-ai născut din oameni fără păcat, începi să crezi că falsul e în tine. Și nu să crezi că lumea s-a schimbat.